ziua copii, astăzi am fost la grădinița mea. Am învățat multe și am făcut tabloul ăsta. Wow, ce tablou frumos! Da, azi a fost prima ta zi la grădiniță? Da. Bun. Și ai fost fericită? Aha. Ai... Dar fără tati, fără mami. Doar singură ai fost? Da. Bun. Cu profesoara. Doar cu profesoara și cu copiii, da. Bravo. Și ai mai primit ceva? Vrei să mai le arătăm la copii încă ceva? Aha. Ok. Ce ai primit acolo? Nu. Un nou. Făcut direct din găină. E făcut direct de găină? Da, Da. de la școală. Cum adică voi aveți la grădină, aveți grădină la școală? Aha. Și uite, și alei. Și alea le-ai primit? Wow, ce frumos! Bravo, mă bucur că ai primit așa ceva. Și ai ouă ăsta de aici. Da. L-ai luat direct din locul ăla unde fac găinile ouă? Din cuibul găinilor? Aha. Și ai intrat acolo? Da, cu profesoara. Ai intrat înăuntru? Cu profesoara și cu copii. Da? Și câte găini erau? Nu ne-am numărat. Așa, puține, multe? Multe. Multe? Dar Mergeam și acolo, și acolo, și acolo, și acolo. și cocoși erau? Cum face cocoșul? Culicu! Așa face cocoșul? L-ai auzit-o acolo făcând așa? Aha. Da? Wow. Și ai mai învățat ceva astăzi la școală? Am mai învățat să fac tablou Da. și am luat ouă. Da. Dar mie mi s-a părut că ați și cântat voi acolo. Aha. Ați cântat? Da? Ați cântat, că am auzit eu că când veneam eu spre voi să te iau, am auzit că cântați. Aha. Da? Wow. Bine. Și o ancă. Și am auzit că ai mai mâncat și ceva din grădină. Fisalis Fisalis ai mâncat? Și altceva? și loșii. Și roșii din grădină. Mama mia, mă, ce grădiniță. Vă dă să mâncați la grădiniță, nu? Da? A fost frumos, nu? Da, foarte frumos. Vrei să te mai duc? Mâine mă duc. Mâine vrei din nou? E sigură că vrei din nou la grădiniță? La revedere și ne vedem la alte aventuri. Aventuri. Și după aceea ne jucăm de exercițiile. Așa Exercițiile. cum face așa, exercit, e asta. Cum am învățat profesoara, că eu merg la două școale. La două școli. Da. Da. Și fac așa gimnastică. La una din școli faci gimnastică, nu? Da. Bun, o să învățăm pe copii cum faci gimnastică tu la școală, Uite, da? pot fac și asta. Da, poți, da, o să vedem. Dar foarte repede. Hai, zi, la revedere La copii! revedere copii, ne vedem în alte aventuri. În următoarele aventuri.